Conducătorii de vehicule trebuie să respecte regulile de circulație, generale și particulare, în următoarea ordine. A. Semnalele, indicațiile și dispozițiile polițistului rutier. Semnalele speciale de avertizare, luminoase sau sonore, ale autovehiculelor cu regim de circulație prioritară. Semnalizarea temporară. B. Semnalele, indicațiile și dispozițiile polițistului rutier. Semnalizarea temporară. Semnalele speciale de avertizare, luminoase sau sonore, ale autovehiculelor cu regim de circulație prioritară. C. Semnalele speciale de avertizare, luminoase sau sonore, ale autovehiculelor cu regim de circulație prioritară. Semnalele, indicațiile și dispozițiile polițistului rutier. Semnalizarea temporară. Răspunsul corect este A. Semnalele, indicațiile și dispozițiile polițistului rutier. Semnalele speciale de avertizare, luminoase sau sonore, ale autovehiculelor cu regim de circulație prioritară, semnalizarea temporară.